Liviu Hodor și Cristi Sanciu live. Așa cum v-am promis, doamnelor și domnilor, la Request 69, în această seară avem invitată pe Anda Dam. Salutare! Bine v-am găsit! Seara. Ce faci, Anda? Am venit la voi în vizită pentru că am auzit că aveți o inimă de dat. Așa, așa. Sau de oferit, ca să știu că și eu la fel am o inimă de dat. Nu știu, voi aveți să-mi dați vreo inimă? Normal, sau? Pentru tine întotdeauna. Se da? Poate da. Sau aveți și voi o inimă de dat și atunci faceți parte din grupul meu. Absolut, vine Valentine's Day. Noi săptămâna asta o ardem foarte romantic cu cei mai tari artiști din România. Sau nu numai, pentru că mai târziu vine Fady la Request 69. În plus de asta, pentru toți ascultătorii necuplați sau cuplurile mai non-conformiste, îi trimitem joi în studio Martin la o petrecere foarte romantică cu paraziții. Super, e, cred că este cadoul perfect pentru un cuplu de îndrăgostiți de Valentine's Day. Ia, care inedit dacă nu perfect. Iubito, uite, de ziua ta. De cât atâta floricele, bă, inimioare, bă, muțunaci, ăsta, ursuleț de pluș și mai știu ce chestii. Da, cred da, că ăsta e un cadou mai inedit. Mai inedit, așa. Absolut. Tu cum o să petreci ziua îndrăgostiților? Cu prietenele mele. Păi atunci mergem împreună la paraziții. Păi cred că m-aș băga, sincer, okay, să fiu. Sau mergem la Fady miercuri seara în București. Da. Iată. Bifez amândouă momente, se poate? E perfect, e bine, perfect. Dar nu-mi trageți seapă, băieți, da? Nu, absolut, bine, absolut. Se poate. Da, mă luați și pe mine în brațe odată măcar, da? Promite. Facem un grup hug, așa, da? Neapărat, da. Dar să nu vină paparații peste noi, că am văzut că bă, zilele astea ai fost foarte solicitată. Mă uitam aseară liniștit la televizor și era o emisiune din asta de showbiz, cancan și așa mai departe. Și stăteam, da, Dam liniștită la masă cu o prietenă și au intrat paparații peste ea în restaurant. Păi da, și stăteam la fel de liniștită la un suc și n-am mai stat liniștită după 10 minute. Da, e ok, dacă vin paparații deja știți, totul este sub control, rămâne știa aia cu keep calm. Exact, exact. Keep calm. Hai să încuiem ușa la studio totuși. Corect, aici, ca putea. Să nu avem surprize, să iei peste noi, nu? Ce mai face Anda Dam în ultima vreme? Am văzut că e foarte ocupată, foarte agitată. Păi, muncesc destul de mult. Mă duc la sală. Sunt într-o perioadă de definire acum, când țin și un regim alimentar destul de strict pentru că vreau să mai slăbesc câteva kilograme. Lucrez la proiecte și piese cu diversi oameni de prin alte țări. Dar nu pot să vă dau detalii. Am înțeles. O să ne pregătim pentru Tunisia Music Awards, unde sunt nominalizată la vreo 3 categorii. Și o să mergem să cântăm acolo. O să fie invitat Pitbull, David Guetta și mulți artiști de genul. Și abia aștept să merg și să fiu pe aceeași scenă cu aceste nume foarte mari pe care le admir. Dai casă, ca să zic așa. Cum e să fii pe aceeași scenă cu Pitbull sau cu Guetta? Păi nu știu, am fost pe aceeași scenă cu Sean Kingston și cu Chris Willis și a fost foarte cool, pentru că ei, deși sunt artiști foarte mari și sunt artiști, când spun artiști, chiar sunt artiști, sunt foarte normali și sunt foarte cool cu lumea și sunt foarte relaxați. Ceea ce mie îmi place teribil. Știi, la noi în România, asta trebuie să învețe lumea, să fie un pic mai relaxată, să gândească un pic mai pozitiv, pentru că merg așa de multe ori pe stradă și sunt în mașină și toată lumea e foarte tristă. Și asta e trist, știi? Suntem un popor prea trist. E o problemă asta pe la noi. Știi vorba aia, la toți ne-i greu, dar nu la fel. Da. Uite, Emil întreabă la 1721, cum își petrece Anda Dam timpul liber? Nu prea am timp liber, dar atunci când am timp liber, ori mă duc la sală, ori mă văd cu prietenele mele la un suc sau cu o gașcă de prieteni unde există și băieți, ori merg la un film sau pur și simplu stau acasă și vizionez un film. Citesc. Ia uzi, foarte tare, foarte mișto. Să nu mă întreb care e ultima carte pe care am citit-o, că nu pot să-ți spun. Bine, atunci, ultimul film tare pe care l-ai văzut. Ultimul film tare... Păi nu mai știu, că n-am mai fost la film de mult.
N-am apucat, nu știu, nu-mi vine acum în minte. Spuneți-mi voi un film tare la care ar trebui să merg. Chiar mi-am propus să fac asta. Pentru Django Răzbunătorul, cel mai tare nou. E Django, ai văzut Django? Tare. Nu. E ultima lui Tarantino, este absolut genial film. Da? Da. Ok, deci o să merg la Django, clar. Ok. Mulțumesc. Vă așteptăm cu întrebări pentru Anda Adam la 1721. Revenim cu super hit-uri. Anda ne va cânta și noul ei single Amo cât de curând. Suntem cu Anda Adam live la Request 69. Ne pregătim să cântăm și piesa nouă Amo. Amo inimă de dat. Până atunci am început să desenez inimioare pe masa voastră de aici unde mixați cu markerul roșu. Asta pentru că vine Valentine's Day și pentru că și piesa mea sună tot în direcția aia, gen Amo inimă de dat. Și atunci o să fac multe, multe inimioare. Fiecare să-și ia câte o inimioară. Am înțeles. Uite, ne salută cineva la 1721. Vasile din Zalău, cred că scrie aici. Te întreabă când o să ai concert prin Zalău. Vasile, în primul rând te pup. Și nu știu când ajung acolo în zona, dar știu că am fost în zona Zalăului acum vreo lună. Poate ajung curând, nu știu, dacă o să urmărească pagina mea de Facebook, la Anda Adam Oficial, o să vadă acolo concertele pe care urmează să le am și o să-și dea seama dacă ajungem și la el. Am înțeles. Deci acolo găsește lumea programul tău pe Facebook sau pe site, nu? Da, sau pe site, pe andaadamoficial.com. Am înțeles. Dănuț te întreabă, la ce s-a gândit poetul când a spus în piesă așa: am o inimă de dat unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Normal, să știe să îmi facă un masaj în tălpi, să știe să facă patul după ce dormim și să știe să nu sfore. Iată. Normal, adică ce ai putea să faci lângă mine în pat, sincer? Și cam, adică sunt destul de puține lucruri pe care puteai să le faci lângă mine în pat, nu foarte complicate. Nu am sunt înțeles. Foarte exagerată, n-am pretenții foarte, foarte mari. Deci am înțeles care și idealul, bărbatul ideal în ochii de Adam, de să nu sfore, ce mai era pe listă? Să nu sfore, să știe să facă patul după ce ne trezim. Și un masaj ar fi super binevenit după ce mă întorc de la un concert unde am obosit puțin. Am înțeles. Bun, Cristina întreabă aici cu ce personaj monden te-ai cuplat din România. Aolo. Păi nu știu, nu sunt foarte convinsă că aș vrea să mă mai cuplez cu vreun personaj monden. Sinceră să fiu, nu sunt foarte sigură că aș vrea să mă cuplez în momentul ăsta. E mai bine single, Bă, e bine. Sunt și foarte agitată în perioada asta și cred că n-aș putea să am atenția către un alt subiect. Și plus că nici nu mă simt pregătită, știi? Pentru că ar trebui să mă implic sentimental și nu știu dacă e foarte bine pentru mine în momentul ăsta să fac asta. Am notat. Dar, nu știu, dacă ar fi, prefer o persoană publică de afară. Dintr-o altă țară. Uite, poate tipul care urmează să vină la voi în studio. Fade e camera cealaltă, dacă vrei la aducem. Ok, vă las, m-am pupat, mă duc, am un pic de treabă. Imediat îl aducem pe Fade. Aranjăm și un featuring și gata. Exact. Și iată cum nu sunt singură de Valentine's Day. Iată. Și cânt așa frumos. Facem și un featuring, deci s-a rezolvat. Îl aducem imediat pe Fady în studioul nostru. Au stat ca să râdeți un pic, știți că emisiunea aia, na, acum să nu spun pe post să nu fiți penalizați, dar aici visele devin realitate la radio. Foarte tare. Chiar întrebam zilele trecute, vreau noi să facem o idee din asta nebunească, să cupăm, să aducem două vedete la un blind date. Înțelegi? Cool! De ce n-ați făcut? Înțebam ascultătorii cu cine ar trebui să se cupleze Anda Adam. Ia, sunt curioasă. 70% din voturi. Ia, uimește-mă! Cătălin Botezatu. Nu cred! Nu cred! 70%? Exact, dar nu știu de ce. După am făcut eu un pic așa asocierea. Da, ai făcut asocierea. Bine, acum dacă tot insistați, să știi că pot să-l sun pe Cătălin când plec de aici. De problemă. Să-l întreb, auzi, ce faci de Valentine's Day? Hai, nu vrei să facem Valentine's Day împreună? Măcar să fie lumea fericită, nu? Bine, corect. Să veniți și la Request 69. Să organizăm noi cina, dacă vreți. Facem să fie bine.
Organizăm noi cine are romantică. Și cine era pe locul 2 după alea 70% din voturi, mai ții minte? Pe locul 2 Mateo, dar cred că asta e... Are legătură tot cu apariția ziarele. Mea, da, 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 Mateo da. E fratele meu, ne înțelegem foarte bine, un băiat extraordinar. Sau cu Puia, dar Puia e luat deja. Puia e luat deja, cine mai e? Nu mai e nimeni pe nu listă? Nu mai știu exact lista, nu am la îndemână, dar erau tot felul de combinații. Da, deci tot domnul din camera de alături. Totul mai bine, da? Ok, îl chemăm mai intervenția următoare și vedem ce iese. Deocamdată am promis că o să cântăm live AMO. Suntem okay. pregătiți, avem tot la dispoziție. Îi dăm drumul la piesă. Da. And Adam, live la Request 69, o piesă care merge foarte bine, se aude peste tot. Îi vedeți videoclipul la televizor, auziți piesa peste tot în cluburi și evident peste tot la radiourile din România. Un hit marca Radio 21, AMO se aude chiar acum, live cu And Adam la Request 69. 21. Am o inimă de dat, unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Am o inimă de dat, unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Știu ce sunt, nu mă vând, nu sunt doar vorbe vând, crede-mă pe cuvânt, îmi place să vorbesc aiurea. Fii atent să nu cazici ca fierul de călcat, mă aburești până mă arși. Încerci mereu să impresionezi prin tot ce faci, nu te-ai sătura într-una să te prefaci. Unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Am o inimă de dat, nu e un singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Și pentru cei care n-au înțeles, o să mai spun o dată. Iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. O să ai belele că ai probleme de comportament indecent. Pozezi în boga, dar nu ai un cent. Deloc inteligent, ești la terasă permanent. Mare dealer, mare gangsta, genul 50 Cent. Încerci mereu să impresionezi prin tot ce faci. Nu te-ai sătura într-una să te prefaci. Unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Am o inimă de dat, unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Come on! Iubirea mea nu se vinde. Poete, nu te juca, nu te-a învățat mama ta că nu e frumos așa. Ești frumos tu, dar nu prea, te cam strică inima, n-ai tu loc în viața mea. Poete, nu te juca, nu te-a învățat mama ta că nu e frumos așa. Ești frumos tu, dar nu prea, te cam strică inima, n-ai tu loc în viața mea. Am o inimă de dat, unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Am o inimă de dat, unui singur bărbat care să știe ce să facă lângă mine în pat. Am o inimă de dat, nu e de închiriat, iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. And one more time. Come on. Iubirea mea nu se vinde la metru pătrat. Se vinde doar la Radio 21. Foarte tare! Adam a cântat live piesa AMO. Foarte tare piesa asta. Foarte mișto, îmi place maxim. Mă bucur oarecum. Licităm aici inima. Ca iubirea, cum se vinde? La metru pătrat, la metru liniar, la kilogram? Spuneți, repede. Unele domnișoare ar spune că la centimetru pătrat. Aola. La centimetru. Nu știu ce domnișoare ai întâlnit tu, dar... Nu, mai văd seara la televizor, știi și de asta. Ok, să știi că la asta nu m-am gândit, n-aveam varianta asta în minte.
da, e de reținut. Absolut, absolut. Mulțumim mult de tot pentru că ne-ai cântat piesa asta live. Imediat îl aducem și Fadey, facem cunoștință, să fie... Dacă mă duc înainte să-i fac eu un masaj și după care îl trimit la voi în studio.